Warren Buffett spune că, în loc să deții tot aurul din lume, ai putea cumpăra toate terenurile agricole din America, ai putea cumpăra suplimentar de 7, de 10, de 15 ori compania ExxonMobil și încă ai rămâne cu $1 trilion să-i cheltuiești la supermarket. Dar, în ultimii 25 de ani, aurul a generat randamente mai bune decât acțiunile americane. Este oare deci aurul o alternativă de investiție inteligentă sau este poate o fixație bătrânească? Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de experiență și Ironman. Am terminat 10 de triatloane, inclusiv 9 pe distanța de Ironman. Vom vorbi astăzi despre aur ca variantă investițională. Indiferent ce este la modă, ce urcă și ce coboară pe piețele internaționale, fie că vorbim de bula.com, de revoluția cripto, de boomul imobiliar sau la proliferarea ETF-urilor tematice, aurul rămâne constant în discuțiile investiționale. Am primit recent un comentariu interesant la clipul despre imobiliarele ca alternative de investiții. Așa că astăzi vom analiza datele istorice pentru a ne răspunde la întrebarea dacă aurul este într-adevăr o variantă relevantă în care să ne păstrăm economiile sau să căutăm creșterea capitalului. Dar, pentru a putea înțelege unde suntem astăzi, trebuie să ne amintim de unde am pornit și cum am ajuns aici. De ce este perceput aurul ca un storer of value? Acest metal prețios a devenit standard monetar datorită proprietăților sale fizice și chimice deosebite, cum ar fi rezistența la coroziune, ductilitatea, raritatea controlată și imposibilitatea reproducerii artificiale la scară largă. Toate aceste caracteristici l-au făcut superior altor medii de schimb, precum vitele, cerealele sau pietrele prețioase, unde mai pui că strălucește frumos. Primele monede de aur au fost emise în anul 650 înaintea erei noastre în zona numită Lydia din Asia Mică. A fost o inovație la acel moment care a revoluționat comerțul, transformând sau făcând obsolete sistemele de troc preexistente, pentru că oferea un standard unificat pentru tranzacțiile comerciale. Imaginați-vă doar cum arăta achiziția unui cal pentru care plătești 500 de kilograme de grâu și comparați asta cu plata efectuată cu monede din aur. Nici nu-i dă mirare că a fost adoptat ca standard. Sistemul monetar bazat pe aur a persistat într-un fel sau altul până în 1971, care va să zică 2600 de ani. Această longevitate explică și de ce auzim chiar și azi nostalgici despre monedele bazate pe aur. 1971 este un moment important în istoria comerțului internațional și al sistemului monetar internațional, deoarece marchează sfârșitul erei convertibilității monedelor în aur, așa numitul acord de la Bretton Woods. Țările au renunțat la convertibilitatea aurului pentru a obține flexibilitate în gestiunea politicilor monetare și a crizelor economice. Sistemul de la Bretton Woods fusese stabilit în 1944 și crease o arhitectură monetară în care dolarul american era convertibil în 35 de dolari pe uncia de aur, iar celelalte monede de circulație internațională aveau o rată de convertibilitate prin raportarea la aur. Această construcție a funcționat eficient în perioada de reconstrucție postbelică și a dat o stabilitate necesară expansiunii comerțului internațional. Dar, încet, încet, presiunile structurale și sociale s-au acumulat progresiv. Cheltuielile americane în Vietnam, programele de asistență socială domestică și investițiile în tehnologia spațială au generat deficite cronice pentru Statele Unite. Momentul decisiv a venit în 15 august 1971, când președintele Nixon a suspendat convertibilitatea dolarului în aur, acest Nixon shock fiind sfârșitul erei monetare bazate pe aur și trecerea la sistemul cursurilor de schimb flotante pe care îl cunoaștem.
Acesta permite statelor o mult mai mare flexibilitate în a gestiona propriile economii. Trebuie să ținem cont totodată că în secolul anterior au existat fluctuații mari la nivel de percepție populară a votanților asupra pericolelor care trebuiesc tratate prioritar. În timpul perioadelor de criză economică, țările care nu pot imprima monedă, fiindcă sunt legate de rezervele de aur, nu au putut să-și stimuleze producția și economia proprie. Populația era atunci mult mai stresată de șomaj decât de inflație. Chiar în acea perioadă, stresul cel mai mare a devenit deflația. Adăugând la acestea faptul că economia globală crește mai repede decât producția de aur, producția de aur este costisitoare, iar aurul e distribuit geografic în anumite țări, în anumite locuri, nu neapărat în economiile cele mai productive sau bogate, dar și efectele punctuale ale deficitului SUA legat de războiul din Vietnam au fost ultimele cuie din sicriul convertibilității dolarului în aur. Odată cu renunțarea la sistemul de la Bretton Woods, am intrat în epoca modernă a aurului ca și alternativă de investiție. Acesta se tranzacționează în prezent 24 de ore, 7 zile pe săptămână pe foarte multe piețe, la Londra, la New York, la Shanghai. Prețul se stabilește prin cerere și ofertă, iar standardul global se numește London Gold Fixing. De 2 ori pe zi există un preț de referință, iar aurul pe care îl putem cumpăra ca investitori este același care face parte din bijuterii sau este folosit în procese industriale. Cu alte cuvinte, nu există aur de investiții versus aur industrial. Vorbim de un singur metal cu puritate de 99,5%. Diferența este dată de forma de prezentare și de costurile asociate deținerii și tezaurizării sau prelucrării. Când ne uităm la evoluția prețului aurului ca o alternativă de investiții, în funcție de orizontul de timp pe care îl selectăm, descoperim că acțiunile bat aurul sau aurul bate acțiunile într-un număr, pentru mine, surprinzător de multe situații. Spre exemplu, în ultimii 15 ani aurul a adus un randament de 9%, în timp ce acțiunile americane 9,85%. În ultimii 20 de ani aurul a adus 9,8%, în timp ce acțiunile americane 9,4%. În ultimii 25 de ani 10,9 pentru aur, 9,5 pentru acțiunile americane. În ultimii 50 de ani, 8% pentru aur, 9% pentru acțiuni. În ultimii 75 de ani, 7% pentru aur, 9% pentru acțiuni. Și în ultima 100 de ani, și suplimentar față de 100 de ani, am luat un calcul interesant chiar din ianuarie 1929, astfel încât să prindem în cazul bursei americane faimosul krach din 1929. E bine, pe această perioadă de 100 de ani, care include marele krach, aurul a adus aproximativ 6,5% anualizat, în timp ce piața de acțiuni a adus 9% anualizat. Diferența asta, după cum știți, compusă peste 100 de ani, generează o diferență enormă de randament. Oarecum natural și self-serving, cei de la World Gold Council susțin că performanța aurului ca activ de investiție ar trebui evaluată exclusiv din perioada post-Bretton Woods, deoarece funcția economică, dar și accesul general, s-a transformat fundamental odată cu oprirea convertibilității monedelor în aur. Trebuie să recunosc că am fost surprins pe măsură ce făceam această investigație a randamentelor investiției în aur și mi-am pus întrebarea de ce oare a performat aurul atât de bine în ultimii 20-25 de ani, care sunt o perioadă de dezvoltare economică și de revoluții tehnologice extraordinare. Explicația pe care am găsit-o este că această perioadă a fost caracterizată și de o instabilitate structurală crescută la nivel global. Colapsul Pulei.com, atacurile teroriste din 9/11, colapsul pieței de imobiliare, pandemia de COVID-19,
războiul din Ucraina, diverse scandaluri corporative imense, cum a fost Enron sau WorldCom. Am mai avut în același timp criza datoriilor suverane europene, incertitudinile și apoi certitudinea negativă legată de Brexit. În prezent ne uităm la escaladarea tensiunilor comerciale și geopolitice între SUA și China. Practic, în acești 20-25 de ani, economia globală a navigat printr-o succesiune de crize majore, iar aurul este perceput ca un activ de refugiu pentru perioadele de incertitudine, de volatilitate, de stres. Există studii academice care demonstrează că aurul a performat în perioadele de crize majore de 7 ori din cele 9 crize majore. În 2008, spre exemplu, când S&P 500 a scăzut cu 37%, aurul a crescut cu 25%. În martie 2020, foarte recent, când am avut acea închidere a economiei și piețele financiare, bursele au scăzut dramatic, aurul a atins maxime istorice. Suplimentar, comportamentul băncilor centrale în această perioadă din țări precum China, Rusia, India, Turcia și alte economii emergente este că acestea au crescut substanțial rezervele de aur, pornind de la valoarea acestuia ca diversificare față de activele denominate în dolari. În acest context de expansiune monetară agresivă și fragmentare geopolitică, e ușor să ne imaginăm sau să înțelegem această situație. Bine, băncile centrale au cumpărat aur, diversi producători industriali cumpără. Ce facem noi ca investitori individuali? Cum ajungem practic să investim în aur? Există câteva variante, fiecare având niște caracteristici anume de risc-randament. Prima și cea mai puțin recomandată, aș zice, este deținerea fizică directă. Înseamnă să achiziționăm lingouri sau monede de aur cu depozitarea în seifuri la bancă sau acasă sau în alte locuri cu depozitare profesională. Avantajul fiind evident că deții, vezi, cunoști, știi exact ce deții. Dezavantajul este unul semnificativ dat de riscurile de securitate fizică și în cazul economiilor în care nu ai voie efectiv să-l deții, ai un cost de tezaurizare care mănâncă foarte mult din randamentele pe care le ai. Pentru investitorii de retail, investitorii individuali, mie îmi pare că această variantă nu are sens. La polul opus, cred eu, cea mai recomandată alternativă sunt ETF-urile cu replicare fizică, cu deținere fizică. Aceste instrumente oferă o expunere la prețul aurului prin deținerea efectivă de către ETF a metalului fizic în seifuri instituționale la o scară mult mai mare care permite deci economii de scară și costurile suplimentare sunt mult mai mici. Exemple reprezentative sunt S&P Spider Gold Trust sau iShares Gold Trust. Aceste ETF-uri, ca multe altele, au o lichiditate excelentă, au niște costuri de gestiune reduse, au transparență operațională, sunt foarte ușor de accesat în platformele de tranzacționare, ai poate mici erori de tracking și, așa, diferit de zero, riscul de contraparte. A treia opțiune ar fi contractele CFD, Contract for Difference, CFD-uri pe aur. Acestea permit expunerea la fluctuațiile prețului aurului cu utilizarea de capital împrumutat, de leverage. Țineți minte vorba lui Charlie despre leverage. Această categorie, CFD-urile pe aur, se adresează traderilor activi care urmăresc să parieze, să realizeze profit din volatilitatea pe termen scurt. Riscul principal este evident cel dat de levierul financiar, de capitalul împrumutat, deoarece magnitudinea pierderilor poate ușor să depășească capitalul propriu, you can be wiped out. Și în mod evident, în cazul oricărui contract financiar de acest tip, există un risc diferit
de nesemnificativ, un risc existent, evident, de contraparte. Contractele futures pe aur sunt instrumente standardizate de tranzacționate pe bursele de mărfuri și sunt destinate în general participanților instituționali sau profesioniști. Au o lichiditate superioară, au costuri reduse pentru volumele mari și necesită totuși o expertiză deosebită pentru a manageri expirările și rollover-urile, dar și margin requirements, fiind tot contracte unde vorbim de levier, de leverage, de capital împrumutat. În mod interesant, există un număr de ETF-uri care investesc în companii miniere, companii care extrag aur și acestea apar adesea în conversația despre cum investim în aur. Aceste ETF-uri, aceste companii, companiile miniere, au evident o expunere la prețul aurului, cum și companiile petroliere au anumite prețuri ale petrolului la care sunt foarte profitabile, indiferent cât de bine sau prost sunt conduse, și alte prețuri ale petrolului la care nu pot fi profitabile, indiferent cât de bine ar fi conduse. Situația se întâmplă în același fel și la companiile care minează aur. În mod deosebit, însă aici avem suplimentar față de riscul sau de randamentul dat de instrumentul aur, avem de fapt o investiție într-una sau mai multe, într-o industrie, într-un business. Avem probleme sau riscuri date de management, de operațiuni, avem de reglementări legate de protecția muncii. Există o complexitate care, în opinia mea, încurcă înțelegerea sau încurcă expunerea la prețul aurului și nu asta, dacă vrem să investim în aur, nu acțiunile companiilor care minează aur sunt felul cel mai indicat. Încă o dată, fără dubiu, din punctul meu de vedere, pentru investitorul de retail, ETF-urile cu suport fizic sunt balanța optimă între accesul foarte ușor, lichiditatea sporită, costurile mici și siguranța execuției, deținerii și lipsa bătăii de cap. Ai o expunere la fluctuația prețului aurului fără nicio altă complexitate. Încheie episodul de astăzi cu două versiuni ale cubului de aur. Cei de la World Gold Council sunt de acord că tot aurul care a fost extras vreodată din istorie sunt 220.000 de tone de aur, ar putea fi puse la un loc și ar forma un cub cu latura de 20-22 de metri. În mod deosebit, ei arată cum acest cub este împărțit în aurul destinat bijuteriilor, în cel folosit în produse industriale, cel deținut și tezaurizat de băncile centrale și aurul disponibil pentru investiții. Cei de la World Gold Council accentuează că aurul investițional este suficient de independent de piețele financiare și este legat de lumea reală, astfel încât să fie într-adevăr un activ de refugiu, un activ alternativ, o clasă alternativă de investiții. Motivul pentru care mi-a plăcut în mod deosebit, m-a și surprins când am văzut această reprezentare a celor de la World Gold Council, este că ea se potrivește cu o vizualizare pe care a propus-o Warren Buffett în scrisoarea Berkshire din 2011. Spune acolo Warren că aurul se extrage din pământ în Africa, se topește, se transportă, se depozitează înapoi în pământ la New York și sunt oameni plătiți să-l sape, să-l topească, să-l transporte și pe aia alții care sunt plătiți să-l păzească înapoi îngropat la New York. Un observator extraterestru ar considera treaba asta cel puțin ironică. Pornind de la prețurile din momentul când a făcut această comparație, Warren continuă și spune că dacă ai topi tot aurul și l-ai face în acel cub, el ar valora 9,6 trilioane de dolari. Ai putea să ții acest cub în spatele casei și să-l mângâi din când în când și fără să obții în mod evident vreun răspuns de la cubul de metal. Alternativ, cu aceeași sumă, 9,6 trilioane, la momentul când a scris parabola, ai fi putut să cumperi
tot pământul agricol, the entire farmland din Statele Unite, plus de 16 ori compania ExxonMobil și să mai rămâi cu 1 trilion bani de buzunar. Întreabă Warren, fac ca exercițiu de imaginație. Înarmat cu care dintre aceste două unelte, în care dintre aceste două scenarii vrei să petreci următoarea 100 de ani? Aurul nu produce nimic, nu dă dividende, nu face produse, nu inventează nimic, în timp ce pământul agricol îți dă mâncare pentru toată lumea, vei avea de vândut ceva în continuu pentru toată durata pe care îl deții și companiile listate vor produce lucruri relevante pentru restul economiei, pe exemplu cu ExxonMobil, evident, dar dacă în loc de Exxon ne gândim la o bucată mare din companiile listate, acestea sunt o reprezentare a economiei. Ce facem, deci, cu toate aceste informații? Înainte de a mă documenta pentru acest episod cu atât de multe detalii, eram foarte liniștit pentru portofoliul meu cu ideea lui Warren, pentru că ea se potrivește fundamental, esențial, cu ceea ce eu cred și înțeleg. Bursa crește întotdeauna. Bursa este o reprezentare a economiei, economia este o reprezentare a umanității. Pe măsură ce crezi că vom avea mai mulți oameni, mai multă inventivitate, mai multă productivitate, mai mult capital, în total deci mai mult PIB, atunci vom avea și mai multă valoare pentru acționari. După cum probabil că ați observat dacă urmăriți de ceva vreme canalul acesta, eu sunt un maximalist al investiției în equity. Iar rațiunea, argumentul ăstuia, productivitatea activelor versus teoria de investiții greater fool, e unul foarte relevant. Aurul nu produce nimic, stă acolo și așteaptă ca cineva să-l cumpere mai scump. Greater fool asset. Cumperi un activ și sper că vei găsi pe cineva care să-l cumpere mai scump de la tine. Pe de altă parte, comparația sau randamentul acesta atât de aproape de la acțiunilor pe perioade atât de lungi și de variate de timp m-au făcut să reconsider aurul ca alternativă la cash sau la titlurile de stat, ca un storer of value. Dacă vă aduceți aminte lucrarea profesorilor Anar Kulova și Siderburg, care spuneau all-in pe equity pentru întreaga durată a vieții, chestia asta îți va maximiza valoarea pensiei și îți va reduce, îți va minimiza șansele de ruină, de a termina economiile înainte de a termina viața. Randamentele de la celelalte clase de active, cum ar fi fost titlurile de stat sau fondurile monetare, nu erau mai mici și suficient de rele încât să încurce, să sărăcească prin includerea lor. De-aia a fost 100% equity, 60 acțiuni americane, 40 acțiuni internaționale. Cum adăugăm aurul în această idee? Pentru investitorii tineri care au un orizont de investițional în față de 30-40 de ani, cred că rămânem în continuare la 90% în acțiuni și poate 5%, 10% zona de aur, mai degrabă ca tezaurizare până când găsim în ce să investim. Dacă ai ieșit deja la pensie, ești în perioada de retirement în care faci retrageri din portofoliu, you draw down your portfolio, ai putea, cred, să consideri o alocare mai mare, poate 15-20% către aur. Nu neapărat pentru potențialul de apreciere, deși am văzut că nu e de colo, ci pentru conservarea capitalului în perioade de volatilitate crescută. Dacă ne gândim care este cel mai mare risc pe care îl ai ca investitor ieșit la pensie, investitor retired, este sequence of returns risk. Faptul că imediat după ce tu ieși la pensie și începi să faci retrageri, urmează niște ani grei, nefericiți, proști, slabi pentru bursă, în care acțiunile scad. Și în același timp în care valoarea portofoliului tău scade, se întâmplă ca tu să ai nevoie de bani, asta îți crește semnificativ riscul de ruină. Atunci, dacă ai o expunere suficientă către aur, asta diminuează volatilitatea, diminuează scăderea
valorii portofoliului și deci riscul de sequence of returns. Și în încheiere, repetăm ideea, ETF-urile cu suport fizic sunt cea mai eficientă expunere pentru investitorul individual care vrea să dețină, să investească în aur. Dacă ți-a plăcut acest episod, YouTube apreciază deosebit dacă îl share-uiești cu persoane care crezi că ar putea beneficia de pe urma conținutului pe care l-am produs. De asemenea, aș aprecia și eu un like și un subscribe, fiindcă ajută la creșterea valorii canalului de YouTube. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență, antreprenor cu 18 ani de experiență, timp în care am făcut una dintre cele mai mari companii de IT din România și am schimbat fața pieței de capital, și Ironman. Am terminat 10 de triatloane, dintre care 9 pe distanța de Ironman, 14 pe distanța de half, 3 maratoane și am pierdut șirul tuturor concursurilor semi-maratonilor sau triatlonilor pe distanță olimpică.